Să mănânc așa e bine aici, că nu-i nici... Așa e bine să mănâncă. Nu ți-ai spus să la drumul dragostei și nu știu ce. Glumesc. Ha? Glumesc. E, doar facem noi de un mic ceva pe Da, acolo. auzi, dacă nu este cum e și uite pe partea cealaltă. Dar glumim, mă, ceva. nu treabă. Numai să nu ne dai mâncare E săptămâna trecută. săptămâna trecută. Hai să vedem dacă... Câini nu văd pe aici. Dacă vedeți video-ul ăsta, înseamnă că am ajuns acasă cu bine. De-aia că mi-e foarte rău. Și mă simt foarte moleșit. Cred că am și un pic de febră. Nu știu dacă e gripă sau COVID. O să aflu când ajung la casă sau la spital, vedem. Cam atât. Nu pot vorbi. Ne auzim. Deci am întâlnit o doamnă care mi-a dat un cocktail de medicamente și pot să zic că mă simt o idee mai bine. Să sperăm că își face efectul și mai